Bună dimineața, o nouă zi în Africa, o nouă aventură. Vă voi ține la curent, plec de aici, din Parcul Național Etosha, mă îndrept către capitală, către Windhoek. Hai să vă arăt și vouă. Cam așa arată parcul, campul unde a stat, corturi militare. Patronul, proprietarul este un namibian alb, afrikaner. V-am spus, Namibia are o populație de în jur de 5% albi, 5 sau 6% sunt albi, descendenții africaneri, de foștii buri din Africa de Sud și nemți și germani, și dețin, ne-a spus și ghidul de ieri, în jur de 70% din pământurile Namibiei le dețin albii. Toate că sunt 5%, în jur de 70.000, 75.000 în toată țara. Și o să vă arăt, așa cum am promis, sunt singurul. Păcate, eu nu sunt vlogger de călătorie, vlogger de traveling, nu am nici atât de mulți urmăritori. Mi-aș fi dorit să am și eu, dar din păcate nu am prins la public. Vă arăt Africa reală, așa cum nu v-a arătat-o nimeni. Nimeni nu vă arată decât eu. Încă o dată, locul unde am stat, o demi-pensiune, extraordinar de frumos. Extraordinar, noaptea auzi animalele sălbatice, știm, plină sălbăticie. Deci nu poate să fie nimic mai frumos. Și acum spunea și Dana Budeanu, celebra ei replică, da, cu cortul, dar în Africa. Bine, ea spunea că 15.000, nu sunt cu 15.000, nu costă atât, mult mai puțin. Stați să vă arăt și vouă. Ia uite ce avem acolo, lângă noi. Ia uite o Springboks. Ia uite Springboks. Vin și babuini, e o waterhole, un ochi de apă aici. Și asta este locul unde am stat. Am spus, în plină sălbăticie. Știu, nu e pentru oricine. Asta înseamnă adrenalină pură, senzații tari. Stați să vă arăt o dată. Asta este recepția locului unde am stat, campului. Foarte multe campuri din astea pentru campat aici, în Namibia. Țară foarte vizitată, foarte mulți turiști italieni în general, englezi, nemți. Am spus, Toyotele sunt, asta e Suzuki, dar în general Toyotele sunt la putere. Și asta este locul unde am stat. În sălbăticie, cu cortul în Africa. Citat din Dana Budeanu. Vorba unui clasic în viață. Atâta s-a putut. Doar aici au mai fost locuri. Și rămâneți alături de mine pentru restul călătoriei. O să merg către capitala țării, către Windhoek. Și în drumul nostru către capitală am găsit iarăși o plimba de unde să-ți mai dăm și ție. Da, avem o la dreapta pe lacul de Androad, apoi viraje la dreapta. Avem și Spar în localitatea Ujo. Uite cum circulă. Uite cum se dau jos din mașină. Așa se circulă în Africa. Și aici se alte mai sunt astea. Viraje la stânga pe Beini, C38. Continuă pe Beini încă 68 de kilometri. Trebuie să facem dreapta.
Africa reală, Africa pe care puțină lume v-a prezentat-o. O altă parte a Africii, asta apare un cartier. Nu știu dacă nu vezi calmi, aici. Și avem și babuini în pom, pe marginea străzii. A, uite. S-au luat la ceartă. Ceea ce vedeți aici pe acest câmp nu sunt corturi, sunt mușuraiele de termite. Mii de mușuroaie peste tot, o adevărată inginerie. Și acolo în spate, nu suntem la Rio, nu suntem în Brazilia, ăsta este relieful namibian. Termitele fac aceste mușuroaie, unele dintre ele sunt peste 2 metri înălțime, vârful este îndreptat către sud mereu, deci dacă te pierzi aici poate folosi ca și o busolă. Și au galerii speciale pentru oxigenare, pentru aerisire, pentru a primi, mi-a spus ghidul care am fost ieri la satul Himba, în Himba Village. Și de asemenea, nu știu ce substanță folosesc, pietrifică acest nisip și îl protejează totodată, deci decât aerul pătrunde, apa, atunci când plouă, apa nu intră în aceste mușuroaie. Africa reală, încă o dată, repet, așa cum nu v-a prezentat-o multă lume.
Ce frumos se văd munții acolo pe fundal și peisajul acesta, savana africană cu munții pe fundal. M-a binecuvântat Dumnezeu și de data asta să văd locuri extraordinare aici pe continentul african, locuri pe care puțină lume, puțini europeni, să spun așa, au putut să le vadă. În Africa, dacă veniți, pentru cei care sunteți, și sper că o să fiți mulți interesanți după ce vedeți aceste postări, trebuie să vă luați măsuri, pentru că nu există mijloace de transport în comun, cel puțin nu am văzut. Nu am văzut autobuze locale, nu există pur și simplu mijloace de transport în comun, nici nu am auzit de așa ceva și de aceea va trebui mașina închiriată. Eu am închiriat la Europcar, dar ce am văzut, toată lumea închiriază, cred că e ceva local, Namib to Go, se numește compania, bănuiesc că sunt și mai ieftini ca ceilalți, sau să folosiți tur operator. Nu sunt exagerate de scump, dar oricum sunt mai scumpi, ești mai scump decât ai merge tu cu mașina. Și Parcul Național la fel, se poate, tot așa se poate face ori cu mașină, noi am intrat și cu mașina, am intrat și cu rangeri locali, cu tur operatori. Încă o dată, ce frumos se văd munții acolo. Peisaj de vis. Peisaj de vis. Africa e Africa, v-am spus. Când vii odată, am spus în multe postări, dacă vii odată în Africa, o să vii mereu. Te întorci mereu aici în Africa. Bidonvilurile africane. Din păcate se trăiește și așa, Africa contrastelor. Asta este Africa contrastelor. Am intrat în Windhoek. Zonele industriale alternează cu bidonvilurile. De fapt, cam la toate marile orașe africane, și când am fost în Africa de Sud, am văzut bidonviluri la intrările în orașe. Ce am observat, un lucru bun totuși, au început, am trecut și mai înainte pe lângă astfel de zone, au început să desfințeze bidonvilurile, să facă un fel de locuințe sociale, cel puțin sunt locuințe, au geamuri, au... Bine, asta e un cartier, apare mai bunișor așa acolo sus. Așa arată o cameră de hotel, 50 și ceva de euro, în jur de 55 de euro, cred, pe noapte, cu view-ul ăsta aici, terasă, avem și view, foarte frumos. Ieftine și foarte bune. Am avut niște acomodații foarte, foarte extraordinar de bune aici în Namibia, extraordinare. Ăsta este hotelul. Curat, îngrijit, primitor, foarte serviabil oamenii. Și aici vorbeau tot africanse, doamnele la recepție, cu toate că erau de culoare, vorbeau tot africanse. Avem și piscină, hotel extraordinar de frumos. Se merită să vizitați Africa cu toată încrederea. Deci nu regret absolut nicio secundă din aventura mea africană. Să mergem în oraș, facem cunoștință cu orașul. Și asta este capitala Namibiei, Windhoek. Zona mi se pare destul de frumoasă, casele. Cred că asta e o zonă cu oamenii străini. V-am mai spus și înainte, asta a fost sistemul apartheid. Au lăsat albii sau, mă rog, persoanele în orașe și pe ceilalți au scos din oraș. Au rămas deja, cu toate că sunt 30 de ani, drept. Sunt 30 de ani de când sistemul apartheid a fost abolit, 35 de ani chiar, din 1990. Încă rămâne
diferența asta între albi și negri. Am spus și mai înainte, 70% din pământurile țării le dețin albii. Hai să vă fac cunoștință. Mergem, o să încerc să merg în centrul orașului, să merg la un mall, cel mai celebru mall de aici. V-am spus, nu vreau să fac vizualizări, să arăt zonele sărace, zonele defavorizate. Nu caut, nu e pentru mine așa ceva, contentul ăsta. Vreau să-l facă alții, să arate alții ghetourile și mahalalele orașelor africane. La stop aici se stă ca în America, sunt la toate patru intrele în intersecție, este stop și e legea primului venit. Și am ajuns la mall-ul de aici din Windhoek, capitala Namibiei. Am trecut printr-o zonă extraordinar de frumoasă. Deci se vede că e o țară cu potențial enorm de dezvoltare. Dați seama că dacă aici banii, ca și o curiozitate, chiar și la bancomat, banii din Sud-Africa, randul sud-african este echivalent cu dolarul namibian. Și iarăși ce am văzut aici, câteva mine și câteva alte obiective cu scris în chineză. Deci înseamnă că chinezii au investit, la fel ca și în Africa de Sud, foarte mult aici. Deci, ca și safe, ca și siguranță, mi s-a spus că este țara extrem de safe. Restaurantele pline și de albi și de localnici. Nu, și mulți să nu credeți că sunt din albi, sunt localnici. Nu sunt, v-am spus, populație foarte numeroasă, în jur de 75.000 sau peste 75.000, cam 5% din populația Namibiei sunt albi și cei mai mulți sunt concentrați aici în această localitate, în capitală, în Windhoek. Restaurantul. Aer condiționat. Catch în Namibia. Poate găsesc și eu undeva să încarc. Am rămas fără data, fără internet la una dintre cartele locale. Frumos mall, numai lume bună. Branduri europene, am văzut foarte multe. Bine, nu mă așteptați, n-am văzut Vuitton sau Gucci sau Prada, sunt totuși în Africa, dar brandurile astea alte, așa mai de rând, în Europa, sunt peste tot aici. Mi-am luat și eu cu ocazia asta, o pălărie. Și cer să merg de aici, în centrul orașului, să vedem ce e și acolo. Iarăși o zonă frumoasă, case bine îngrijite, Windhoek, Africa. E una dintre țările, e foarte dezvoltată pentru continentul african, mai văzut și alte țări de Africa, dar e o țară oricum destul de dezvoltată, vă spun la modul cel mai sincer. Traficul e destul de lejer destul de lejer față de Londra, unde locuiesc eu. Mașini, numai mașini bune, v-am spus. La capitolul mașini, am mai spus asta într-o postare, mi se pare, pe TikTok. Arată de ce peste Grecia, mult peste Grecia, la capitolul mașini. Ca să vă dau exemplu de o țară europeană.
pot să-mi dau seama ce e aici în dreapta, dar bănuiesc că o clădire guvernamentală ceva. Numai gardul ăsta face cât toate bidonvilurile din Namibia. Avem și un incendiu de vegetație aici, sus pe munte. Arde vegetația. Ne apropiem de centrul orașului, City Museum, vom merge la Muzeul Independenței. Nu mai... s-ar putea să mai prinde deschis aici, în dreapta. Frumos orașul, Mureșelul, mi-ar place să locuiesc aici. La modul cel mai sincer, chiar mi-ar face plăcere să locuiesc aici. Cochet, pus la punct, destul de curat, nu uitați că suntem în Africa. Mai avem o groapă în asfalt, mai avem și România mult mai mari. Vegetația extraordinar de frumoasă. Ce hotel șmecher, hotel Hengstburg. Foarte multe denumiri în limba germană, să nu uitați că la origine a fost Namibia colonie germană. Și cum am spus, se mai vorbește și germana, la mult africanse. Muzeul de Istorie, Muzeul Independenței, de fapt, al Namibiei. Un loc foarte important aici în Windhoek, în capitala Namibiei, și zona extraordinar de frumoasă. O catedrală aici plin de turiști albi europeni. Și la mall am văzut foarte mulți albi localnici. Fac și eu 2 pași prin oraș să văd cum se prezintă acest oraș. Da. Și aici spune ceva în germană, Ostdeutsche Provinzen. Așa cum am spus, a fost o colonie germană la început, până la începutul celui de-al doilea război mondial, primului război mondial, pardon. Mergem încoace sau pe sus pe acolo? Aici? Robert Mugabe Avenue. Robert Mugabe, președintele, nu mai știu, al țării africane, spune ceva, nu.
Statuia Sam Nujoma, founding president and father of the Namibian nation, a fost primul președinte al Namibiei. Și aveți și o biserică în stil gotic, catedrală. Cred că este de pe timpul nemților, când ei erau aici. Când a fost colonie, m-am mai spus mai înainte, Namibia a fost colonie germană până la primul război mondial. Sorry. Yeah, sorry. It's okay. Avem și Ministerul de Justiție aici. Oh, ce clădire șmecheră și ce parc șmecher avem aici. Cer să intru și eu în parc și biserica. Deci vă spun sincer, pentru o țară africană chiar merită, absolut, merită tot. Merită orice bănuț. N-a fost nici așa de scump. Biletele le avem ceva mai scump. O să vă spun către sfârșitul postării și prețurile aproximative care le-am avut, 2 persoane. Deci au fost undeva aproape, vă spun, 1 euro, jur de 2000 de euro biletele de avion, dus întors. Apoi am avut și în jur de 1 euro 700 de euro mașini, încă vreo 700 cazări, spunem 1500, sunt 3500, jur de 500 intrări, parcuri, vizite, facem undeva în la o sumă de 4000 și să spun să mai fi cheltuit tot, fără să ne lipsească absolut nimic, în dezmăț total, în jur de 1000, adică undeva la 5000 de euro pentru 2 persoane, stai 10 zile în Namibia. Cred că e o sumă destul de decentă, mai mult decât decentă. 2500 de persoane. Parlamentul Namibiei. Și în păcate nu putem să intrăm în parc. E extraordinar de frumos parcul acesta aici. E extraordinar de frumos. Ce frumos! Păcate nu se intră, văd că este gard. Nu si può entra, no? Al parc. I don't think. Nu fa niente. Grazie mille. Avem și italieni, nu lipsesc pe nicăieri. Avem și chinezi. Dar parcul e o frumusețe extraordinară. Păcate nu se poate intra. Cred că am adus prea târziu. Mă arăt încă o dată. O frumusețe de parc este Parlament. Vedeți și voi. Parliament of the Republic of Namibia.
Zona de centru e frumoasă. Haideți să mai fac încă 2 pași cu voi în oraș să vă mai arăt ce poate fi interesant. Da, și am luat și capitala Namibiei La Paz, Windhoek, un oraș peste așteptări, cum am spus, peste așteptări. Nu știu, te simți mai degrabă undeva în Grecia, în Spania, în Portugalia, ca și arhitectură decât în Africa. Într-o țară mediteraneană undeva. Să nu zic sudul Italiei, care arată mai rău. Toate scuzele de rigoare. Și uitați și voi mașini. Mașini. Așa că nu mai credeți tot ce vă vând canalele media despre Africa, că nu e chiar așa sărăcie. V-am arătat și satele la Himba și bidonvilurile, dar astea sunt excepții în general. Așa am văzut, așa arată cam toată țara. Africa e continentul contrastelor. În orice țară din Africa o să vezi așa ceva. Bănci, sedii de bănci. Și turiști. Foarte, foarte, foarte mulți turiști. Odată mașini. Mercedes, BMW-uri, Toyota. Ca de obicei, europene, Volkswagen, Mercedes și BMW. Nu vezi altceva. Avani, hotelul unde am stat prima dată, prima seară când am ajuns la Windhoek, chiar în centrul orașului. Și ce parc frumos și aici. Vă prezint centrul orașului, v-am spus, nu intru, nu caut, știu că dacă intram în bidonviluri sau, mă rog, toată lumea era grămadă să vizualizeze acele clipuri. Păcate, am spus, nu-mi place să fac vizualizări în spatele unor drame. Eu așa le văd, drame. Nu e vina nimănui că s-a născut și că locuiește acolo. Nu stăm acum, nu sunt în măsură eu să judec ce e bine și ce e rău. Lumea destul de bine îmbrăcată. Scuze. Centrul orașului Windhoek. Hilton în față. Mai fac câțiva pași înainte de a încheia postarea mea de astăzi. Am vrut să vă arăt și capitala. Mâine o să fie ultima zi, dar nu o să mai filmez, cel puțin nu pentru YouTube. Sper totuși să nu fie ultima postare a mea pe YouTube. Avem o piață. Haideți să vă arăt o piață locală cum arată. Uite piața acolo. Să vă arăt o piață locală înainte de a închide postarea. Ăsta este hotelul unde am stat data trecută, Avani, mi-l aduc aminte. Hai să traversăm, Dana. Repede, repede. Și asta este o piață locală. Am postat, mi se pare, am filmat în piața respectivă. O să înceapă cu cerșeala. Ai grijă la rucsac. N-am, lasă-mă că n-am bani. Am început.
Eram sigur că încep. No, no. Tomorrow, boss. Tomorrow, thank you very much. O piață locală cu de toate. Uite aici se iei eșarfă dacă... No, video, no. Dacă cumpărăm ceva de la tine, să vezi ce video. Asta este piața. Toată lumea vinde produse artizanale. Aha, ok, toată lumea vinde produse artizanale. Nu știu acum cât o fi de artizanale sau cât o fi de prăști. Sau cât o fi din China. Hello! Uite și pe Himba. Uite și pe Himba, Dana. Sunt și Himba cu produsele lor. No foto, no. Yes, Papa, come here, look here. It's okay, boss, thank you. Încheiem aici postarea noastră de astăzi și postările mele din Africa. V-am spus, cred că să fie ultimele postări, ultimul video care o să-l postez pe YouTube. Nu cred că o să mai continui, pentru că am încercat din toate puterile. Nu e interes, nu există gram de interes, așa că nu are rost să mai continui. Cel puțin am ultimele postări, ultimele vloguri, pot să le spun, nu le spun vloguri, că nu am fost vloguri, le-am avut din Australia, din America, din Statele Unite cu Ruta 66 și din Africa, Namibia, și n-au prezent, deci canalul în loc să crească a scăzut numărul de vizualizări, așa că nu mai mă interesează nici pe mine. Nu știu ce să vă spun, nu pot să vă spun da sau nu, dar probabil că aici o să mă vedeți ultima oară. Haideți, vă iubesc pe toți și rămâneți aproape în continuare, în cazul că o să mai continui, și urmăriți postările mele pe TikTok și pe YouTube. Dacă o fi să mai continui, aștept și mesajele voastre și Călător pe 7 continente vă iubește pe toți. Haideți, rămâneți alături de mine de aici, din Africa.